Salut! O să filmez de data asta. Aici este un fel de mapă care mi-a luat aproape un an să o fac. Nu știu, nu prea m-am grăbit. Da. Și cam asta să vă arăt de sus am văd. Da. Așa, apply și de la sprint. Așa. Vă voi arăta mapa de sus, cam așa arată. E mai mult ca un survival games. Aș vrea să fac eu cu o serie cu prietenii mei când jucăm survival games. Da. Da, și cam asta am vrut să facem. Dacă vreți, puteți să jucați și voi. Dar v-am spus doar și în primul episod și să abonați. Și să fiți în frumoasă, să stați sau în cod roșu. Mă rog, dar trebuie să stați în Iași, cel mai mult. Că dacă așa nu mai întâlnim în Copou, nu știu, habar n-am, unde vreți. Mă rog, întâlnim unde, chiar unde vreți, că prietenul meu a zis că nu contează. Tot care are și el canalul, nu știu, poate vă abonați la el, că v-am spus doar episod. Nu, nici el nu filmează de mult. Eu am postat mai multe episoade că așa. Și aici să vă arăt, eu am făcut aici o schimbare. Nu mi-a plăcut așa de tare chestia asta în partea asta. Am făcut chestia asta în partea asta, să arate ca o cascadă. Și acum pe partea asta arată cel mai șmecher. Deci că chiar e o moară. Da. Da, și cam asta am vrut să vă arăt. Din câte aici stăteam eu nopțile. Mă prefăceam că în televizor. Dar nu. Da, și despre ce să mai văd. Oh my god. De ce tot mă bag în leavă? Ce vreți? Dacă vreți să știți ceva, să mă întrebați ceva, să scrieți în coment. Dar acum fugiți. Lăsați episodul, puneți pauză și dați butonul de like și abonați-vă dacă nu sunteți. În momentul acesta, că eu vă văd, puneți butonul de like în partea aia. Dați filmulețul pe pauză și dați like. Ați înțeles? Că altfel nu știu ce o să se întâmple. Și acum trebuie să mă duc la școală. Ora este 9:54 și cam trebuie să mă duc la școală la curs. Că n-am vrut să mă duc chiar la primele 2 ore. Și dacă vă întrebați, eu am 14 ani, dacă vreți să știți. Să știți, eu am 14 ani, n-am mai puțin. Aici am mai pus eu pe chest un arc cu infinit și o săgeată. Aici sunt chestii care n-am avut nevoie și cred că o să le iei cineva pe aici la picăzuri. Aici e o sabie și un frig de stil. Aici niște papuci, mâncare. Aici ceva destul de folos. Aici foarte folositor. Aici e o carte cu incenteu. O să vă arăt acum că e clar. Asta am eu acum în mână. Nu prea să vede că aia am pus prea mult enchantări. Da. Așa. Și acum termin de 4 minute. Ce drăguț. M-am gândit să pun și shader. Că la modul ăsta care vi l-am pus eu ăsta de aici, care nu știu acum în momentul ăsta. V-am spus, dacă v-am spus eu mai de mult că da, v-am spus eu de el.
Poți pune și shaderii, dar mai întâi trebuie să ieși din Minecraft și după aia poți să pui. Dacă vreți, pot să vă arăt și vouă, dacă vreți să vă instalați bun. Desigur. Când o să vreți să vi-l arăt? Dacă vreți, pot să vi-l arăt chiar în momentul ăsta, dar nu o să fiu. Nu, mai bine lasă. Acum, da, v-am arătat skin-ul meu, fără armură. Sunt fel de Steve combinat cu un, cum se numea ăla, Enderman. Da, și cam asta am vrut să vă arăt. Cam asta e toată mapa. Ce cu lumina aia? Mă rog, poate vine cineva de nevoie. Ce cu lumina? Nu știu cine. Oh, cred că am pus eu prea multe mele. Și pe aici puteți urca sus. Pe aici e stadionul. Da, de acolo nu mai am să duci, să vii înapoi. Asta e un pic mai greu. Trebuie să săriți pe asta, după pe asta și gata. Și aici e locul ăsta unde stau zei, unde stadionele alea. M-am gândit eu, m-am uitat și la niște filme. Da. Și cam atât am vrut să vă arăt. Cam ce vă pot arăta. Și cam asta pot să vă arăt. Deci, bye bye.